Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vom vorbi la nivel de potențial despre energia din această săptămână și vă rog să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru suport, sprijin și pentru mesaje și vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip dacă informațiile vă sunt utile. Vom vedea mai multe planete, cum își schimbă vibrația, direcția și modul în care interacționează între ele sau aspectele pe care le vor face aceste planete. Practic intrăm într-un moment de recalibrare globală, dar și personală, emoțională, dar și profesională, la nivel general, aș putea spune. În primul rând, cel mai relevant eveniment al acestei săptămâni este faptul că Saturn își încheie perioada de retrogradare și își reia mersul direct în Pești. Acest eveniment marchează trecerea de la lunile de introspecție, de la energia greoaie pe care toți am resimțit-o, la perioada în care trebuie să aplicăm concret ceea ce am învățat, de la visare la concret. Saturn în Pești ne cere acum să aducem structură acolo unde există haos interior, să punem limite sănătoase în zone unde am tot ezitat și să transformăm visul în formă, așa cum am menționat. Odată cu reluarea mersului direct, energiile se stabilizează și creează o direcție mai clară. Saturn nu este dușmanul nostru, el vine cu limite sănătoase, cu structură, maturitate și responsabilitate. Iar acum noi putem să înțelegem ce a fost iluzie și ce este concret. În paralel, în aceeași perioadă, Mercur se apropie de momentul de staționare directă, ceea ce înseamnă că pe parcursul acestei săptămâni comunicarea se limpezește treptat, încet, dar sigur. Acolo unde au existat discuții amânate, neînțelegeri, informații incomplete au fost, credeți-mă, începe să apară claritatea. În a doua parte a săptămânii, mintea devine mai coerentă, iar deciziile noastre, deciziile pe care ezitam să le luăm anterior, încep să capete contur. Eu zic că lucrurile își revin începând cu 1-2 decembrie. Pe partea relațională și emoțională, dinamica este complexă. Venus formează și ea aspecte armonioase cu Jupiter și cu Saturn, ceea ce aduce stabilitate, maturitate și o formă de echilibru între nevoile afective ale fiecăruia dintre noi și responsabilitățile reale pe care le avem în viața de zi cu zi. Este un moment bun pentru clarificări, pentru a compromite, dar constructiv. Las de la mine, lași de la tine, toată lumea e fericită. Și pentru a lua decizii, dar asumat, coerent, pragmatic. Tot Venus mai face niște aspecte tensionate pe parcursul acestei săptămâni cu Uranus, o opoziție, adică un aspect care poate aduce tensiuni bruște, nevoia de libertate, schimbări neașteptate, atât pe zona de relații, adică ceva iritare, ceva tensiune, s-ar putea ca unele lucruri să nu ne convină în totalitate, dar și pe zona financiară unde pot apărea surprize legate de bani. Practic, această săptămână ne împinge să ne găsim locul, echilibrul între stabilitate și autenticitate. Să știm ce vrem și să negociem cu cei din jurul nostru, astfel încât până la sfârșitul săptămânii toată lumea să fie fericită. Pe zona emoțională avem și influența Soarelui care face un aspect cu Chiron, ceea ce poate deschide niște răni mai vechi. Dar aceste răni, odată deschise, se pot vindeca. Este o perioadă prin care te poți vindeca mai ușor, pentru că poți conștientiza ce te face vulnerabil, ce te doare încă sau ce temeri, ce frici te limitează. Pe fundal, planetele lente continuă să modeleze contextul general, mundan, dar și personal. Uranus retrograd în Taur menține schimbările legate de finanțe, valori personale și securitate materială. Ați văzut cât de volatilă este treaba la nivel financiar acum. Este posibil ca unii dintre noi să simțim nevoia să ne reorganizăm sau să simțim nevoia să facem niște schimbări la nivel de plan financiar.
Neptun în retrogradare și el încă ne ajută să clarificăm iluziile, se dizolvă misterul, se dizolvă iluzia, tot ceea ce era neclar, idealizat sau evitat începe să se arate în lumina realității, să devină mai coerent. Pluto, deși nu formează neapărat un eveniment major în această săptămână, continuă să lucreze în culise și ne forțează. Forțează transformări în structurile personale ale fiecăruia dintre noi, dar și la nivel colectiv. Fie că ne convine, fie că nu, cam asta va face într-o manieră foarte atipică în următorii 10 ani, cât timp este în afara limitelor. Și apoi, pentru că el stă în vărsător 20 de ani, vom vedea ce surprize ne mai ajută. Odată ce Saturn și Mercur își vor relua mersul direct pe parcursul acestei săptămâni, intrăm într-un spațiu în care putem să transformăm analiza, indecizia în acțiune și intenția în realitate. Veți vedea că energia devine mai fluidă, mai lejeră, oamenii un pic mai optimiști, parcă mai încrezători în propriile forțe. Este necesar să dăm dovadă de un pic de curaj în plus. Se simte că energia se schimbă încet pe sezonul Săgetătorului. Oamenii devin mai voioși, mai lejeri, energetic vorbind. Să vedem ce ne spune oracolul, apoi vedem ce ne spun cărțile de tarot și apoi talismanele. Uite, potențialul despre care vă vorbeam, limitele sănătoase pe care ne-a ajutat Saturn să le trasăm, în sensul în care să știm ce ne place și ce nu, ce ne convine și ce nu și eventual să fi și verbalizat asta într-o formă foarte responsabilă și matură, astfel încât să avem capacitatea, negociem acolo unde simțeam că suntem în dezavantaj, se clarifică indeciziile. Neptun în retrogradare, Pluto care te ajută să te vezi egal sau să tratezi lumea printr-o perspectivă corectă, pentru că suntem și pe sezonul Săgetătorului, rădăcinile. Uite, toate tiparele noastre sunt preluate din familie și asta nu spun eu, spune neuroștiința, spune psihologia, spune psihogenealogia, spun toate aceste științe care studiază îndeaproape psihicul omului, dar și comportamentul omului și creștere, o posibilitate de creștere. Asta înseamnă că poți să dizolvi un tipar care nu ți aparține, pentru că noi facem foarte multe lucruri, ne comportăm, mai corect spus, într-o manieră care nu ne aparține, este un comportament copiat, fie social, fie din familie. Pe de altă parte, se pot clarifica niște chestiuni care poate au legătură cu niște moșteniri, cu niște acte, documente, cu ceva ce implică zona legală, pe zona de familie sau în legătură cu părinții sau părinții voștri, dacă au trecut prin diverse provocări în această săptămână, încep să se recupereze încet. Poate fi o perioadă în care să încep niște proiecte noi, dar de această dată coerent, să fie foarte clar ce vrei, ce nu vrei, să sapi în adâncuri, să fii sincer cu tine și să spui ce vrei și ce nu vrei, să înțelegi ce îți convine și ce nu și să înțelegi de unde vine intenția ta, dacă ți aparține sau dacă este cumva copiată sau căpătată subliminal. Și reenergizare. Da, ne punem pe picioare. Este o săptămână care ne ajută să ne punem pe picioare. Acum depinde și de fiecare dintre noi, pentru că ni se oferă, dar nu ni se bagă și în geantă. Să vedem. La nivel de relații, zona profesională sau planul material, financiar și emoțional sau sănătatea. V-am spus că această lună trasează practic linia de start, creionează pragul
despre care vă vorbeam și în emisiunile de săptămâna trecută, pentru începutul la care toți vom asista, conjuncția dintre Saturn și Neptun, pentru că această configurație astrologică pe care noi o trăim acum nu pare să mai fi fost trăită de mii de ani. Că este important ceea ce facem și că sunt vremuri importante la care noi asistăm acum. La nivel de relație există o conectare aici între tine și partenerul tău, în timp ce fiecare dintre voi faceți lucruri cu sens în această săptămână, veți vedea și roadele muncii voastre. Pentru aceia dintre voi care aveți familie, pare că planul mental vă unește, ori vă faceți planuri. Trasați acum niște intenții care vă ajută să aveți o viață stabilă de acum înainte începând, ori este vorba despre o decizie importantă pe care este necesar să o luați, despre o discuție pe care este necesar să o purtați pentru a ști pe ce tărâm pășiți de acum înainte. Se trasează o nouă direcție în mai toate cuplurile. Atenție că în anul ce urmează este în zodiacul chinezesc anul calului de foc. Și după anul șarpelui, care am văzut cu toții cum a fost, după ce ne-am lepădat de vechea piele, acum toată lumea va scăpa așa ca din lanțuri și va face mai mult impulsiv decât gândit ceea ce voiește, dar s-ar putea să fie o voință subiectivă și din datele existente deja din cazuistică, în perioada în care avem an de cal, se destramă foarte multe cupluri pentru că ne gândim la un armăsar sălbatic care își caută libertatea. Asta înseamnă în felul următor, pentru absolut toată lumea, că uite, în această perioadă energia îți poate arăta cum voi doi, liberi fiind, făcând ceea ce vă place, fiecare dintre voi la nivel personal, puteți totuși să vă trasați un destin, un plan de viață împreună, un program de viață împreună la nivel de cuplu, care să fie stabil, dar respectându-vă fiecare dintre voi spațiul personal, plăcerile, hobby-urile și așa mai departe. Acolo unde există complicații, acolo unde există provocări, acestea trebuie argumentate, trebuie evaluate, trebuie înțelese și luată o hotărâre dacă dorești să mai însoțești omul de lângă tine la drum lung. Pentru că despre asta este vorba. Pe sezonul Săgetătorului vorbim despre drumuri lungi. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, puteți întâlni, începând cu această perioadă, pe cineva prin intermediul mediului online. Însă, să nu vă ia pe dinainte conversația, să nu vă entuziasmați foarte mult pentru că l-avem pe Neptun încă în retrogradare în Pești. Dacă simțiți că vă îndrăgostiți, este necesară și o întrevedere față în față pentru a atinge, pentru a vedea concret cu cine vorbesc. Anul trecut și chiar cu un an înainte v-am spus că vom vorbi cu roboți, că nu vom mai face diferența dintre om și tehnologia artificială. Nu vom ști cu cine interacționăm, pe lângă faptul că există foarte multă iluzie, fraudă, înșelăciune. Cineva vă poate curta, dar înainte de a vă da frâu liber emoțiilor, asigurați-vă că este o persoană reală. Ceva concret se poate întâmpla aici în legătură cu o casă, în legătură cu structura familiei voastre, rădăcina familiei voastre, tot ceea ce vă reprezintă pe voi ca și familie, relație, cuplu în această perioadă. Există o restaurare a echilibrului, intră niște bani, se corectează ceva, se corelează niște evenimente, se facilitează o situație. Să vedem regele și regina de spade, ce au în comun aici.
Uite, 3 de bâte, încredere. Încredere reciprocă unul în celălalt sau încredere în faptul că omul de lângă tine îți poate fi un partener de drum și de acum înainte. Să fii sincer cu tine și să te gândești, este omul acesta potrivit pentru viitorul meu? Unii dintre voi așteptați o veste bună, vine o veste bună, se întâmplă ceva bun. Vestea este pe drum, soluția este pe drum, totul este în desfășurare. Și asul de cupe, regenerare. S-ar putea ca unora dintre voi să vi se spună indirect, energetic vorbind, din lumea subtilă, că este timpul să-ți închei socotelile. Pentru că energia pământului deja nu mai este de actualitate. Noi vom intra în era focului și a aerului. Momentan suntem mai degrabă în zona aerului și a apei, încă. Din martie, din februarie începând, vom resimți foarte puternic această influență a aerului. În consecință, dacă comunicarea din relație, din familie, din cuplu este anevoioasă, nu râzi, nu glumești, nu există umor, nu coincideți în idei, în păreri, nu aveți aceleași intenții, s-ar putea să iasă la suprafață acum tot felul de provocări, pentru că avem și aspectul dintre Soare și Chiron, care să-ți pună pe tavă să vezi clar, fără niciun fel de dubiu, ce ai de făcut, să conștientizezi un tipar, un anume fel de a fi sau care este tiparul relației voastre de cuplu. Să vedem faetonul, către ce duce. O nouă iubire, se rezolvă ceva în casă, în relație, la nivel financiar, frumusețe. Să găsești frumusețea în ceea ce ai sau mai este de actualitate ceea ce simți. Există coerență aici, suntem empatici, ne punem unul în locul celuilalt, putem face față timpului. Relație de lungă durată. Să vedem mai departe. La locul de muncă, la nivel de plan material sau profesional, la nivel financiar, uite că se întâmplă ceva. Acolo unde au existat neclarități, acum se sparge acea bulă și sărbătoriți. Se întâmplă un eveniment fericit la locul vostru de muncă sau la voi în casă, ceva ce ați așteptat. Este un noroc aici de care toți puteți beneficia în săptămâna ce urmează. Aceste arcane mai spun următorul lucru. Îți schimbi locul, îți schimbi norocul. Dacă aveți vreo decizie de luat, este important să nu ne îmbătăm cu apă rece, să fim foarte coerenți, foarte conștienți de realitatea noastră, să înțelegem exact ce se petrece în viața noastră pentru a putea face o schimbare, o mutare, o schimbare de loc de muncă, o schimbare de loc ca și oraș, țară în care locuim. Pentru unii dintre voi poate fi achiziția unei case, închirierea unei case, o șansă unică să îți găsești ceva permanent de lucru, un contract de muncă pe perioadă nedeterminată, o nouă ofertă de muncă. De asemenea, acolo unde au existat neclarități, unde s-a căutat mult, unde ați așteptat mult, o lungă perioadă de timp să se rezolve ceva, aproape că lucrurile sunt ca și făcute. Pentru alții dintre voi se rezolvă ceva, ia uite, asul de monede, un nou loc de muncă. Ceva foarte bun, uite, se rezolvă ceva ce are legătură cu trecutul posibil, pentru că avem aici casa a patra, pentru că avem foarte multe retrogradări. Nu am mai trăit noi energie ca asta nici când. Și anume faptul că atâtea planete lente de generație să schimbe semnul, să schimbe direcția. Vi se oferă o șansă să vă schimbați direcția. Sigur că aici este o revenire la nivel financiar, poate fi ideea de relocare, poate fi ideea de revenire la nivel financiar, poate fi vorba despre o relație pe care ați avut-o cu cineva cândva la locul de muncă, unde au existat dubii, unde lucrurile
au preluat cumva controlul peste voința voastră, unde nu s-a putut înfăptui ceva, acum se poate înfăptui ceva. Se revine asupra unei discuții, se revine asupra unui bonus, se revine asupra unei oferte, se poate negocia un contract, se pot stabili niște lucruri importante. La nivel de plan emoțional, aceia dintre voi care nu vă simțiți bine, simțiți că lucrurile vă scapă de sub control, atenție la gânduri, pentru că foarte multe dintre provocările pe care le trăim vin din mintea noastră. Un sistem nervos corupt, dat peste cap, nu face altceva decât să ne autosaboteze și este important să fim foarte practici. Dacă vă simțiți pesimiști, emoționali, necăjiți, faceți lucruri practice, curățenie în casă, ieșiți la plimbare, mergeți să vă cumpărați pâine, apă, dar ieșiți din starea în care sunteți, pentru că veți vedea că lucrurile se rezolvă. Acolo unde au existat provocări la locul de muncă, bârfă și așa mai departe, vedeți-vă de treaba voastră și nu intrați în acele cercuri, în acele gregori, pentru că ies la suprafață niște adevăruri. Totul se va echilibra, totul se va rezolva în curând și nu va fi nevoie să luptați pentru asta. Pentru aceia dintre voi care ați avut provocări cu resursele împărțite, au existat lucruri de împărțit, taxe, datorii și impozite. Fiți atenți aici, pentru că s-ar putea să fi cheltuit mai mult decât ați produs sau este necesar să rezolvați niște lucruri, să reevaluați niște contracte cu banca, niște facturi pe care le aveți de plătit, să le eșalonați, să fiți atenți la tot ceea ce implică viața voastră concretă. Ce am luat aici? Spânzuratul. Trebuie căpătată o nouă perspectivă. De îndată ce Saturn își reia mersul direct, veți vedea că intră mai mulți bani, mai ales dacă îl aveți pe Saturn sau dacă aveți peștii pe casa 8-a. Lucrurile își revin încet, încet la normal sau la normalul vostru. Aveți mai multe șanse să vă mișcați. În alta preoteasă, am spus că ies adevărul la suprafață, dar este nevoie de voință și aici avem cavalerul de spade. Foarte rapid, uite, este ca și când ai fost legat la ochi. A trebuit să înfrunți ambiguitatea, nimic n-a fost clar, totul a fost în continuă schimbare. Și în sfârșit te luminezi și la nivel emoțional, parcă toată lumea a fost nervoasă, parcă toată lumea a fost deconectată, ruptă de realitate, fiecare pe cont propriu. Se reunesc lucrurile, se reașează. Un mesaj, o discuție, o notificare, o informare. Lucrurile devin mai clare, se face lumină undeva unde nu puteați face lumină anterior. La nivel medical, aici par a fi multe lucruri care au legătură cu lichidele din corpul nostru, cu limfa, cu sistemul nervos, cu oboseala, cu tot ceea ce ține de aparatul respirator. Creativitate este aici, uite, siguranță, balanță, fluidele, pentru că am vorbit despre asta, naștere, sexualitate, fertilitate, începe ceva nou, vedeți, voi trebuie să fiți acolo la linia de start, prezentați-vă, exact așa, doar prezentați-vă, nici nu trebuie să deschideți gura, trebuie să fiți prezenți undeva, prezenți în viața voastră, conștienți, ciupiți-vă, știți că v-am spus, eu le dau jos când filmez, dar am tot timpul pe mână un elastic și când mi-o ia mintea și mie razna, mă ciupesc și mă aduc înapoi în concret, în realitate. Șirinichii, provocări legate de bani care se pot încheia, atenție la infecții urinare care au legătură cu banii, tot ceea ce ține de rinichi are legătură cu conflictul teritorial, pentru că vorbim despre lichid, cash, atunci când apar facturi, atunci când simțim că gâfâim cu plățile, puteți spune banii circulă, nu i-am cheltuit, circulă și vin către mine înmulțiți. Totul circulă. Talismanele.
Ceva ce te-a enervat, ce te-a supărat, ce te-a înfuriat, se termină. Ceva ce te-a ținut cu sufletul la gură, se încheie și te liniștești și așa liniște nu ai mai simțit de mult. Acesta este potențialul, desigur, noi trebuie să facem lucruri pentru a putea experimenta așa potențial. Se arată vremuri mai bune, liniște în relații, rezolvi ceva ce are legătură cu mediul academic, acte, tot ceea ce are legătură cu o ștampilă, cu o decizie din partea unor instituții, poate. Eremitul și uite Gemeni, Mercur în Gemeni, soluții rapide. Găsești soluții rapide sau o comunicare, ai parte de o conversație, faci niște drumuri, dar cu sens. Acolo unde înainte nu mergeai sau nu puteai să rezolvi ceva, acum se rezolvă. Uite, trebuie să te aliniezi vibrațional până în februarie la sfârșit. Să-ți fie clar, să faci pace tu cu tine, să accepti ceva sau să schimbi ceva. Avem șiracul aici, semne cardinale, extremele se atrag. Ceva nu este chiar atât de rău. Se poate acorda frecvența pe care ești tu și cineva drag ție. Sau să te întrebi, putem comunica, doar comunicarea va conta. Și mentalitatea, unde mentalitatea diferă extrem, acolo nu se prea poate face casă bună. O soluție fantastică, o așteptare, ceva bun ce apare, avem soarele, perioada sărbătorilor, o pregătire. Poți începe să te pregătești. De anul trecut, lucrurile care au funcționat mai provocator pe zona financiară se schimbă. De asemenea, este vorba despre credință. Credința ta, tiparele tale. Ce povești ți-ai spus singur și ai ajuns să le și crezi? Un potențial extraordinar de bun pe zona de relații, acolo unde ingredientele se pot amesteca, unde chimia e bună. Un aluat care crește, o compoziție care crește. Poți compune ceva, poți scrie ceva sau este vorba despre a vedea dacă ești în locul potrivit, lângă oamenii potriviți. Iar inițialele sunt V și C. Vocal, vocea, casa a treia, tot ce are legătură cu frați, familie extinsă, drumuri pe distanțe scurte, niște cursuri. Poți începe niște cursuri sau ar trebui să te gândești la niște cursuri. Ceva legat de comunitate, de vecini, de o mutare, victorie, un succes. Curriculum vitae, ceva pe zona profesională se poate schimba sau este timpul să îți cauți un alt loc de muncă sau să începi să faci ceva. Să te gândești la o modalitate inedită de a profesa, să faci niște cursuri pentru o nouă profesie, pentru a investi în tine. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!